Bună seara, dragi medievali! Timp de două luni și ceva, Antena 3 a rămas regina încoronată a dezinformării din România. Din ce cauză sau cu ce prilej? Ei bine, a fost singura televiziune din România care a prezentat scene din Ucraina. Mai precis, dacă vă aduceți aminte, lupta aceea antiaeriană, ca fiind reale, deși nu erau. Uitați imaginea la Marea Azov, imaginea pe care vi-am trimis mai devreme, dați-le, vă rog, în full și în video. Haideți să vedem imaginea de la Marea Azov. Cu inima stăm alături de Evgenia și de toți cei care, iată imaginile, cum se trage. Este un avion de luptă după care se trage cu antiaeriana. Cred că a fost liber de mai devreme că a existat un contact, dar trage în continuare. Cred. Semnalele alea luminoase erau lansate de către avion ca să atragă rachete. Domnule general, ca să atragă tirul? Da, da. Deci astea galbene sunt lansate de avion ca da. Să... Da, dar cu toate astea pare că îl prinde, nu? Da, l-a lovit și s-a prăbușit. Uite, s-a catapultat pilotul militar, dar probabil s-a catapultat în interiorul unității militare ucrainene. Ceea ce... Lupta asta antiaeriană e fantastică, domnul general. Fantastică bătălie, atât de fantastică încât parcă e desprinsă dintr-un joc video. Și două luni jumate am crezut că nimic și nimeni nu poate depăși Antena 3. Ei bine, uite că Digi24 a reușit. Ieri, în timpul buletinului de știri, domnul Prelipceanu a reușit să prezinte niște imagini. De altfel, cu cine luptă rușii? Știți că i-am tot descris pe soldații ăștia, recruții ăștia pe care i-a trimis Putin în Ucraina. Unii nici măcar nu știau cum arată un glonț, dar minte să lupte într-un război. Și știți isprăvile lor. Operațiunea continuă. Armata rusă are în continuare nevoie de recruți, are nevoie de soldați și pe unul dintre ei, ce credeți, l-a filmat o televiziune din Rusia. Iată-l! И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше. Но на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мало, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Săracul Dimitri a fost recrutat, dar nu de către armata rusă, ci de niște prieteni de-a lui și au mers la o petrecere trans. Videoclipul are vreo 10 ani vechime și nu are nicio legătură cu războiul din Ucraina, ci Dimitri vorbește despre cu totul și cu totul alte chestii. Бесплатовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка. А зачем вы пришли сюда? Я думал, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше. Ну и на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мало, музыка не очень. А что за направление? А? Направление? Какое направление? Что за направление музыки играется? Asta este nivelul jurnalismului din România. Ce mă doare este faptul că unii dintre voi ne acuzați că dezinformăm, că
nu avem informații bune, deși eu mă documentez mult mai bine decât face o televiziune cu sute, nu, mii de angajați, care nu-s nici 2 ani de când au primit o grămadă de fonduri, milioane de euro din partea statului român. Oare din milioanele alea de euro, Digi24 nu putea angaja un ucrainean sau un rus să le traducă, să le aprobe că materialul respectiv chiar e tradus corect? Bănesc că cineva l-a tradus la mișto, în glumă, peste videoclipul vechi de 10 ani și Digi24 nu știu cum a dat peste el și l-au considerat ca un material demn de propaganda Digi24.